Ei, salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom reacționa la transferuri confirmate și predicții de transferuri. Hai să-i dăm drumul. Ne vom uita la două, presupun. William, asta îl știu deja, se transferă la Arsenal gratis până în 2023. Saul acum, vedem, șanse de 2%, 70 de milioane. Ar fi un transfer bun pentru cei de la Atalanta. Costă 35 de milioane, 5% poate să se ducă. David Luiz la Ren. Am bătrânit deja, dar eu cred că încă mai poate. Antunes s-a dus free pe gratis la Sporting Lisabona până în 2022. Acum Kanté. La Kanté eu cred că nu poate o echipă ca Inter să-l ia pe el. Nu se potrivește cu fotbalul italienesc. El e obișnuit. Kanté mi se pare că este obișnuit să face la un nivel foarte, foarte înalt. Nici n-ar merita el să se ducă la o echipă ca Inter când el este la Chelsea, dar hai să-i dăm drumul. Posibil să fie 3 din 10 și costă 80 de milioane. Reguilon, da, eu zic să se ducă. Reguilon, du-te, tata. De Paul, la Juventus, 4 milioane, 4 din 10, posibilitate. Everton, asta, mamă, s-a dus pe 20 de milioane până în 2025 la Benfica. Koulibaly. Ar fi un transfer bun pentru Koulibaly. 55 de milioane, 6 din 10. Trebuie să-și întărească. Jesus. 25 de milioane, 7 din 10. Posibilitatea să se ducă la Borussia Dortmund. Messi. La City. Messi. 2 din 10. 110 milioane. Știu că vreți să vând. Rafinha. S-a dus la Panathinaikos până în 2022 pe gratis. Paul Pogba. Nu se reîntoarce Pogba. La fel zice și ăsta, 1 din 10. Nu se reîntoarce Pogba. Dybala. Nu-l vezi. Nu. Dunk. Aproape. Eu zic să nu te duci, Dunk. N-ai loc. Du-te să nu te mai văd. Setien. Îl cheamă. Ok. Pochettino. La Barça. Barça, Pochettino și Sarri s-a dus. Xavi la Barça. 5. Posibilitate mai mică a lui Xavi. Cât ar crește băiețașul ăsta. Muric. În 2020. Wings. Nu sunt prea mari rivale. Nope. Nu știu ce să zic. În ultimul timp de la RB Leipzig a făcut luat numai de la Red Bull Salzburg. Alan. N-ar fi un transfer bun pentru Alan. Kumbula.
Ar merge, ar fi bun transferul. Poate fi o tânără speranță. Balotelli. Nu, te rog, nu te du-te la CFR. Du-te la CFR. Sterling. Smalling. Să se ducă la Newcastle. Mă, că nici n-a venit bine la Manchester United. Fiorentina. Nu. Confirmat s-a dus pe 15 milioane. Player care nu vor fi în FIFA 20. What the fuck? În care FIFA? În FIFA 21, hai să nu uităm. Asta va fi ultimul și voi încheia și eu video-ul. Aduriz se retrage din păcate. Îmi pare rău pentru tine, Aduriz. Honda s-a dus la Botafogo. Și nu există Brazilian League. De Rossi. Bye de Rossi. No Rossi no party. Și Matiu. Oliver Kahn remove for game by EA. Baines se retrage o legendă a Evertonului. Nu cred. Cum? Ești prea tânăr. Șurle, ești prea tânăr. Santi Cazorla, ia uite împreună, mă. Uite ce dinți are Cazorla, s-a dus la Qatar, la veții. Legend. Quaresma e liber de contract. Să-l ia FCSB-ul. Casillas s-a retras. Rip Casillas în comentarii. S-a retras și David Villa. Ok. Pare rău pentru el. Liechtenstein, asta. Mandzukic. Free agent. E free agent. Perin. Trebuia să se retragă. Pizarro. Și el se retrage, Pizarro. Subasic se retrage. Ai free agent. Îmi doresc să vină Story. David Story.
Și cam acesta a fost videoclipul de azi. Noi ne vedem pe data viitoare. Nu uitați să lăsați un like, share, subscribe. Noi ne vedem pe data viitoare. Pa, pa!